Bărbatul curăța fântâna adâncă de 12 metri, a alunecat și a picat în apa rece ca gheața de pe fundul puțului. A fost nevoie ca un pompier să coboare în fântână să-i pună bărbatului hamuri, după care a început operațiunea de salvare. Ușurel, fără grabă, matale, te ții cu mâna, și cu mâna de frânghie, da? Da. Așa. Ușurel. Apucă-te de țeavă. Așa. Chiar dacă a stat timp de 30 de minute în apa rece și era ud până la piele, bărbatul nu avea hipotermie și, mai mult decât atât, era în stare și să glumească cu medicul care l-a consultat. Ești bine, rest? Ia zi, ești lovit, te doare ceva? Nu, ți-ai pierdut cunoștință, când ai căzut, nu. Ai căzut în apă? Da. Hai să luăm mașină tot să vedem un pic, da? Să spunem o mașină, să spunem un lift. Nu e nevoie, că e pe picioare, uite, nu știu ce le... Bărbatul a refuzat să meargă la spital pentru alte investigații.